Puteți să credeți că aici a fost hotelul emblematic al Maramureșului? Aici. Aici a fost o bază de tratament absolut uluitoare? Aici. Asta ne-a adus de multe ori Revoluția. Asta ne-a adus de cele mai multe ori libertatea. E în regulă să fim liberi, e în regulă să fie democrație, dar asta e fața neagră a democrației în România, a respectului pentru bunuri. Ceaușescu va fi împușcat dacă ați fi făcut așa ceva pe vremea lui. Bă, vă jur că îmi vine să plâng. Deci nu pot să cred, uitându-mă la imaginile din trecut, cu ceea ce a fost aici, uitați ce arhitectură. Știți ce a însemnat asta pe vremea lui Ceaușescu? Uitați aici. Uitați-vă la aceste ferestre. Doamnelor, domnilor, dragi cititori ai detectivului de presă șoc, la Borșa avem și lucruri neplăcute, pe lângă cele extraordinare pe care vi le-am prezentat. Ceea ce a fost cândva hotelul simbol al Maramureșului, astăzi este o ruină. Domnule primar, am văzut câteva momente neplăcute, așa, turiștii care vin pe aici și e plin de turiști. Face o poză la acest hotel și zicea, uite, e în paragină. N-a fost un moment foarte plăcut. În anii 40 s-a început construcția acestui hotel. În 2 ani de zile investitorii de atunci au realizat construcția și au pus în circuitul turistic o unitate de cazare cu 20 de camere, cu 4 paturi. Ulterior, în anii 80, statul român, la vremea respectivă, Partidul Comunist, a investit în hotel și i-a mărit capacitatea, l-a modernizat și a devenit perla turismului din Maramureș. Un hotel cu 120 de locuri în 60 de camere, cu bază de recuperare, având la bază gazul de mofetă, adus la o distanță de 2 km pe conducte. Din păcate, în 97 a rămas fără încălzire, centrala termică s-a defectat, iar administratorii de atunci nu au fost capabili să găsească banii necesari pentru a cumpăra o altă centrală termică. El a rămas peste iarnă cu apa în calorifere în țevi, iar în primăvară lucrurile s-au degradat atât de tare încât n-a mai putut fi folosit. Din 97 s-a aflat în această stare, în afară de a se lua din el fiecare ce poate, pentru că nu are nici pază, nu s-a mai întâmplat nimic. Al cui este? El a fost inițial proprietatea Ministerului Turismului prin OJT Maramureș. Prin anii 90 s-a făcut un transfer de la Ministerul Turismului la Ministerul Sănătății, mai exact în administrarea Spitalului de Recuperare din Borșa, atât hotelul Stibina cât și hotelul Cascada, care îl avem aici în vecinătate. Hotelul Cascada a fost reabilitat în exterior, niciodată nu a fost pus în funcțiune după ce s-a reabilitat, a rămas tot așa într-o paragină, sau mai bine zis, nefolosit de 20 de ani, dar hotelul Stibina s-a degradat văzând cu ochii. Am făcut nenumărate demersuri la Ministerul Sănătății pentru a-i da o destinație, a-l reabilita, a-l trece în proprietatea primăriei orașului Borșa, a-i găsi un administrator sau un proprietar pentru a nu se degrada și pentru a nu strica imaginea. Putem să facem orice aici în complexul turistic, cu această clădire în mijlocul stațiunii nu vom reuși să ne facem o imagine foarte bună. Și lumea se oprește aici, mă enervează, sincer. Lumea, ai ce frumos, și când își întorc ochii aici, toată lumea, țac, pac, 3 poze, dai pe Facebook, Borșa. Ce se poate face, domnule primar?
O să insistăm în continuare la Ministerul Sănătății pentru a prelua această unitate de cazare și pentru a o transforma într-adevăr într-o adevărată perlă, unitate de cazare, loc de servire a mesei și baza de recuperare, așa cum a fost el proiectat în anii 80 de către inginerii de atunci, să redevină o atracție pentru turiștii din Borșa și, bineînțeles, a ridicat standardul pentru celelalte unități de cazare private din localitate. Cu cât ai un hotel mai bine dotat, mai bine pus la punct, cu atât ai și ceilalți concurenți, că până la urmă există o concurență între cei care oferă servicii de cazare pentru a-și ridica și ei ștacheta. În urmă cu 15 ani, chiar și în urmă cu 10 ani, în Borșa prețul unei nopți de cazare era undeva între 20 și 30 de lei. Astăzi am ajuns să avem o noapte de cazare la Borșa de 100 de euro, ceea ce înseamnă că standardul s-a ridicat și turiștii care vin sunt turiști mai darnici, mai cu dare de mână, mai bine rezolvați financiar ca să poată să plătească așa ceva. Există vreun proiect de reabilitare, vreun plan financiar? Știți cam cât ar dura, cât ar costa, dacă azi ar fi al dumneavoastră și ați putea face ceva? Există 3 variante pentru a-l putea pune în circuitul turistic dacă ar trece în proprietatea noastră. Prima și cea mai indicată ar fi ca primăria să găsească o finanțare și să devină proprietatea primăriei, gestionat de primărie și să ofere servicii de cazare. A doua ar fi realizarea unei asociații între operatorii de turism din Borșa și în cadrul asociației el să fie reabilitat și modernizat, sau varianta în care va putea fi concesionat de o firmă privată care are potențial financiar, bineînțeles cu anumite condiții stricte, număr de angajați, perioada în care să investească, cât să investească în el și la ce standarde să-l aducă, și atunci ar putea să devină un hotel de 5 stele aplasat în mijlocul stațiunii. Din păcate, statul asta ne-a dat. De multe ori. Asta ne-a dat.